astăzi, cum știți deja, reacționăm la Tocica. Da, de ce nu? Tocica. Cum zici, după cum zic, în video cu ăștia v-am zis că vom reacționa tot astăzi la Tocica. Da. Deci și schedul ei ține mâna așa și mă fac eu. Mă plăge. Durează puțin. Să știu că nici mătoare fac poza asta. Vedeți? Așa de gen schedul. Eu vorbiți despre doi. Băi. De fapt. M-am gândit să mai filmez despre cineva după mână. Despre măriță. Mi se pare că este poza care vrajă ea. Antoi seamănă cu Antoi. Cu siguranță că pleci și că e ce drăguță e. Stai. Cumva am văzut-o pe Tocica. Nu e Tocica, mă rog. Se pare mie sau Tocica mea. Hai să lăsăm să stau un rest. Așa o plașcica, tot că mai urâtă. Da, bă, a văzut aici Tocica mea. Asta e plașcica, asta o am eu. Așa arată plașcica. Da. Și eu l-am pe fake Foxy, care e drăguț. Tocica, nu cred că vine așa. Cred că au făcut ăștia. E puțin că chiar să vină așa. Da, Mangle vine așa. Nu mă gândeam ce m-a apăsat. Nu mă gândeam că și uite-te vor să vină prin ventilație. Dar nu vă puneți masca. Tot să vină ei. Că uite banii, Ban nu are o mână, uite Cica, Ban nu are două mâini. Ce grasă e. Ce grasă. E amuzant. Te spun că la unii sărit. Uite, Cica. Poate ușor să ai grijă să aveți grijă la banii, nu pleacă așa de ușor din ventilație. Stă mult. Ventilație. Ăștia doi chiar sunt căsătoriți. Banii n-are iubit. Pentru că mi-a făcut eu să pețună și zic că iubita lui este ceva de genul. Dar nu are iubită, colari și bă. Și bă. Mărirea reală. De unde era Phantom Tocica? Păi banii nu are iubită. E păi nu are două bani. Ce mare e! Fața are. Bă, deci sunt atâtea ăștia nu sunt căsătoriți. Știi că nu am iubită. Mai mult zic că el e căsătorit cu Foxy, dar chiar e adevărat. Suntem dușmane, nu suntem prieteni și stăm în spate. Nici măcar nu ne putem uita la noi. Aoleu, cât de stricată e asta.
Bă, nu sunt iubiți! Și cu Toichica nu sunt potriviți, nu sunt căsătoriți. A, ce poză drăguță. Ce drăguță e! Fețe zâmbare, fețe zâmbare, fețe zâmbare. Oh, s-a îndrăgostit de capchivului. Mai să mănânci, pentru că acolo cu ei sunt fețe. Ce altceva să mănânce? Rășită. Aoleu, e prea greu. Uite casa ei. Nu pot asta. Ciudată. Nu știu ce să mai fac. Wow! Băi, e frigos. Vă dați mai de seama. Ce faine! Ce atât de foi! Sunt faine! Băi, mă dau pe sac. Mangal, Toichica. Te-ai sătorit cu una stricată? Ce ciudat ești. Ai vrut să ciudate, dar și tu ești un pic stricat. Da, păi sunteți potriviți, un pic stricat, mai mult stricat. Dar tot stricat, Foxy. Chiar dacă e un pic stricat, tot stricat. Nu e atât de stricat. Bă, voi nu sunteți căsătoriți. Toichica și Foxy nu sunt potriviți. E potrivit. Foxy cu Mangal. Ah, ce drăguță e. Cum e să oprească pe... Ai, i-am mutat. E pe la înmulțările mișcătoare. E drăguță. Cam atât. E să știți că... Să vă zic și eu. Toichica tot mică e. Ciudat. Ce voi să fie mici? Mai au trebuie să-i fac. Chiar fi făcut mare. Și cupcake-ul l-a făcut potrivit. Și cupcake-ul e robot. Uitați-vă când clipește. Cupcake n-ar clipi și n-ar avea ochi. Toichica, ați văzut ce aschetare? Nu sare niciodată cu ciocul. Să fără ochii ăștia. Ciudat, dar nu sare niciodată fără cupcake. Bun, leturi și continuat foarte mult, dar mă rog. A fost Lolit, data viitoare, când dați mai filmăm ultimile două legende, tot și legende, deci, pa, și sper să-mi dați like-uri, dați-mi like-uri, bine, pa!